Salutare și bine ne-am regăsit la un nou episod de Blox Fruits. Astăzi o să facem level, poate 200, nu, 425 și poate o să batem și Fishman Lord-ul, poate, da, poate. Da, și neapărat va trebui să fac level, că cineva cu flame a fost foarte rău, bro. Mi-a furat tot grindul, avea level like 500, zicea pule să fruct. Se ruga să-i dau fruct și apoi îmi fura tot grindul și nu mai știu ce era problema la el. Iar apoi am început să mă calmez și i-am furat toate kill-urile lui. La ce se crede el? Magma user pe viață, la XRS. Bagă asta așa din prima ca să pot să dau damage. Și nu-mi dă deloc damage, ok. Oh my god. Așa lag nu mai am avut. Și dacă vă întrebați ce s-a întâmplat cu mine, n-am mai postat de vreo aproape o zi, da, știu. Așa ceva, n-am mai văzut. Nu? Și vreau să vă spun ceva. Dacă o să intrați pe Discord-ul meu, nu o să vă mai pot da contul doar după ce îl creez, pentru că contul cu Magma l-am pierdut ca și orice om normal, pentru că m-am deslogat din greșeală că voiam să fur un cont. Da, chiar vreau să fur un cont. Era cont slab, mai slab decât am, dar voiam să-l fur, să vă ceară pe Blox Fruits. Și da, cam asta e tot ce pot să zic. Nu știu dacă o să putem să facem. Nu știu dacă o să pot. Și de-abia aștept să facem level 450, pentru că mi-am întrecut visul de level. Mă simt foarte bine. Și poate o să vă dau alt cont care o să fie mult mai mult level, care bine o să-l fac mult mai mult level. Și dacă vreți, spuneți-mi ce să fac mai mult, dar spuneți-mi în comentarii, dacă nu spuneți vă omor, ce să fac level, ce să fac ca și content, vloguri sau chestii despre Blox Fruits sau alte idei care puteți să mi le spuneți în comentarii că o să le fac. Poate facem jocuri horror, nu știm, trebuie doar să-mi spuneți acolo în comentarii și o să le fac. Doar facem foarte mult level. Și aș avea o întrebare pentru voi. De ce nu ați intrat pe Discord? Pentru că dacă intrați pe Discordul meu, aveți șansa să fiți cu un, cum se cheamă? Am uitat cum se zice. Cu un om faimos care dacă sunteți mai mic level o să vă ajute la grind, și dacă voi sunteți mai mari level decât el, puteți să-l ajutați la grind. Pentru că vă nu sunteți persoane rele. Sper. Și deja n-au trecut 3 minute și deja am făcut foarte mult level. Ăștia sunt ultimii doi și facem level 420. Congratulation! Și am vrut să postez și de pe contul prietenului meu, dar contul ăla era deja